I received this education just because I have in my blood of the old princes of Romania, blood of the family of the Basarab, and blood of the family to which belong also Vlad Țepeș. Okay. Could we ask him how he felt toward Vlad the Impaler when he was a child? Când erați copil, ce știați de Vlad Țepeș? Ce atitudine vi s-a inoculat sau ați căpătat? Nu, acum noi am învățat ca în calitatea asta de copii istoria sub două aspecte. Istoria care era pusă în cărțile de istorie și istoria clasică, istoria păstrată în tradițiile de familie. Bun. De la început am fost învățat, Vlad Țepeș a fost o mare personalitate, care pe lângă tot ceea ce v-am spus eu până acum, a realizat și o combatere destul de eficientă a corupției și a diferitelor infracțiuni în țară și, în al doilea rând, a fost unul dintre șefii militari cei mai importanți pe care i-am avut. There are two kinds of histories I have been taught as a child. One was, of course, what history the school gave me, and the other history was the family history, because I come from a historical family myself, and from the very beginning I was taught that Vlad the Impaler is a great personality who, aside from everything else that I have told you so far, he also cleaned the country of corruption and rogues and outlaws and so on and so forth, on top of which add his great quality as a military genius. Și în cadrul activității acesteia militare a întrebuințat cu mare eficacitate lupta de gherilă și este cunoscută acțiunea lui ca o adevărată trupă de comando prin care era cât paci să-l asasineze pe Mahomet al II-lea. He is one of the pioneers of the guerrilla warfare, and the famous night attack with his commandos bursting into the Ottoman camp with the aim of killing the Sultan was almost successful. We are talking about 15th century. What is his... Înspăimântătoare povestire despre Țepeș de care țineți minte, care a fost? Acum, povestirile înspăimântătoare despre Țepeș se referă în special la tragerea în țeapă, care Well, însă the most nu a fost frightening stories. care nu a fost o metodă exclusivă a lui, ci era destul de răspândită în sud-estul european și în Rusia, de pe vremea aceea. El a aplicat-o însă mai intens în scopul eradicării corupției și hoțiilor. Well, the most frightening of the stories certainly was the impaling technique, which later I learned that it was not only used in Wallachia by Vlad the Impaler, it was used throughout southeastern Europe, throughout Europe really, and also in other parts of the world. Only Vlad used it more intensely than the others in order to eradicate corruption, in order to eradicate the și a folosit metoda și pentru a descuraja anumite atacuri minore ale armatei turcești. He also cultivated this frightening side of his personality as a psychological warfare. So the enemy will be half paralyzed facing him. Could you describe the process for us? Trasul ăsta în țeapă era, spuneți că era întâlnit în toate părțile. Cum se petrecea? Ce se întâmpla? E foarte simplu. Se punea o țeapă în pământ și omul legat era însipt în așa fel încât țeapa pătrundea în perineu și rupea tot ceea ce întâlnea în cale, creând, bineînțeles, hemoragie internă și peritonită, plus durerea atroce pe care o provoca. The impaling is very simple. You have a sharp stake and you thrust this victim onto the stake. Obviously, the internal organs are penetrated and therefore they are bleeding and the pain is atrocious.
and in the end, of course, you die of this internal bleeding. All right. That's all. Where does he think? Where does the professor think? Aveți vreo bănuială cam pe unde ar fi înmormântat Vlad Țepeș? Teoretic, se pare că a fost înmormântat în Biserica Mănăstirii Snagobului. Însă niciodată nimeni nu a găsit urme ale prezenței corpului lui acolo. Impresia mea și a foarte multor istorici este că după asasinarea lui de către boierii adversari, corpul a fost aruncat și făcut dispărut. Din două motive. Întâi, pentru a evita un cult al rămășiților sale și în al doilea rând, pentru că, de aici este o bănuială, este probabil că el să fi trecut la catolicism în timpul perioadei sale de ședere în Ungaria și de înrudire cu regele ungar și catolicismul era incompatibil cu o înmormântare într-o biserică, mai ales într-o mănăstire profund ortodoxă. Theoretically speaking, the news is that Vlad was buried at Snagov on the island. But there are no objective evidences or proofs that Vlad is there. My personal opinion, and also many of the historians, Romanian historians, is that Vlad being killed by whoever, by Turks or his rival nobility, the body was actually destroyed. Why? For two reasons. One, because to prevent the cult of personality by worshipping the body, you're going to the burial place, right? And second, but this I don't have proofs for it, it is possible that he may have changed his faith. So he married this relative of Matthias Corvinus, and Matthias Corvinus was a Catholic, so probably he was changing from Christian Orthodox to Christian Catholic. And his new religion, Catholicism, would not be compatible with a burial in an Orthodox church. Okay. Există vreun blestem așa ca la faraon? Există vreun blestem al lui Țepeș, Dracula? No. De care... No. That's fantasy. Romantic fantasy. No. That's a romantic approach. Go ahead. May we ask him? Go In ahead. English. Did you have a question? I was just going to ask you. I'm sure you can answer this in English too. What do you think of those people? Asta. Deci, în America, la ei, știți foarte bine, oamenii ajung până la extrema de a se cresta și să-și ofere sângele să fie licăit de alții, se îmbracă ca Dracula. E o confuzie, evident, dar dumneavoastră ce părere aveți de asta? Întâi am văzut și eu fenomenul respectiv când am fost la acel convent de la Los Angeles. He saw it with his eyes in 1997 during the centennial celebrations of Bram Stoker's Dracula. N-are nicio legătură cu realitatea istorică. It has no bearing and no connection with the historical reality, with the historical fact. Cu atât mai mult cu cât în spațiul nostru geografic mitul vampirului nu există. The more so that in this geographical space we don't have vampires in our folklore. Mitul vampirilor aparține unor popoare slave care The nu vampire se myth găsesc belongs infiltrate to în- our neighbors, to the Slav neighbors. Right. Așa că, din acest punct de vedere, este clar o fantezie. De unde a venit această fantezie? A venit de la nefericitul nume de Dracu și Dracula. Now, where does all this fantasy stems from? From the unfortunate name Dracula, devil, Dracul. The name of Dracula, which was a glorious name for Vlad Țepeș because he used it in the official papers, se datorește traducerii în limba română a termenului de dragon, fiindcă Vlad Țepeș era fiul lui Vlad Dracul
care avusese Ordinul Dragonului, inventat și decernat de către Sigismund de Luxemburg. So actually the name Dracula comes from the nickname of his father, who was a member of the Order of the Dragon. Dragon in Romanian would mean Dracul. Son of Dracul would make it Dracula, Dracula actually. And that's how we came to this particular name. Pentru că același termen de dracu reprezintă și diavolul. Și atunci a fost o coincidență sonoră. So the same name, Dragon, Dracul, represents also the devil. So Saint George killing the dragon is Saint George killing the devil. In Romanian, we don't have the term dragon, we have devil, Dracul, for both things. Și chiar în epoca lui Vlad Țepeș, adversarii lui politici s-au folosit de această coincidență și au diabolizat pe Vlad Țepeș. He was devilized ever since he was still alive. They took advantage of this. His enemies, they took advantage of this similarity of his name with the name of the devil. They had all the interest in the world to discredit him. Al doilea factor a fost corelația pe care a făcut-o Radu Florescu între personajul lui Bram Stoker și între domnitorul român. And the second important factor in your country for this confusion is the book of Radu Florescu, In Search of Dracula, right? Who indeed superimposed the historical character over the mythological character, right? And then now we don't know what to do to separate them again, and or if it is all right to separate them, just leave them like that. Back to the question of Yes. the people in America practicing. Can you ask him to answer in English what he thinks of these people? Referitor la oamenii ăștia care își tot taie brațele, oferindu-și sângele unul altuia și imitând vampirii și nu știu ce, care este părerea dumneavoastră? Sunteți rugați să răspundeți în engleză. Ce părere aveți de acești americani care fac așa? Ca om de știință, sigur. The answer is very difficult. It seems for me to be an exaggeration of the mentality of New Age, and an exaggeration which take in consideration the black part of the New Age, what we name here the Satanism. It is correlated with this special mentality of our times. And in this frame, evidently it is developed by some psychopathological personalities in one side, and in the other side by some personality which take advantage, economical advantage, on all this superstition, all this practice, which are not only dirty from the point of view of spirituality, but also dangerous, because it's very contagious. Does it make you angry when you hear about that kind of thing? Please? Does it make you angry? Vă înfurie situația asta? No, because it's a social reality, and you must take it in consideration as we take in consideration a disease in medical pathology. No. The youth dressing up and trying to emulate Vlad Tepes. Dacă ați auzit de tineret român care se îmbracă și încearcă să-l Nu. Nu. Anumite practici sataniste au apărut și au fost repede puse în evidență, dar o dezvoltare a unui cult sau a unui apologetici, a lui Dracula, așa cum l-am văzut eu în American, nu intră în imaginea populară a lui Vlad Țepeș și nu intră în mentalitatea superstițiilor românești. Vlad Țepeș is not the object of a cult in Romania. The youth
while having tendencies, certain groups, of satanistical approach would never stuck Vlad Țepeș into it just because of the name, because he's a very different thing. Yeah? And it is probably due to the character of the Romanians that such thing does not happen here. Ce mi-ați spus mie în românește acum? Chestia asta cu tineretul român, care, da. In our young people, we find some satanistical preoccupation, which are in a very small proportion and are not dangerous for our society. But we don't find an admiration of Vlad Țepeș as Dracula, as a vampire, because in Romania we have some admiration for Vlad Țepeș as a very great and important prince of Romania. And second, because I told you that vampirism is not a part of Romanian tradition. It's something which is important. No, in the last 20 years. Sânge din familia domnitoare a Drăculeștilor, Dăneștilor. Wait for the wind a little Yeah, bit. the wind is just gonna blow by. Big breeze. Tell me. Cum se simte un om ca dumneavoastră? În englezește? În englezește? In English? Please. Yeah. It's very difficult to answer because since I was born, since I became conscious of my personality, I was educated as a descendant from a very old Romanian family. Numai un pic, domn profesor, că e zgomotul ăsta. Nu e nimic, de... No. When they leave. Okay. The question is very difficult for me because since I was a child, I was educated as a descendant from a very old Romanian historical family in very strong relation with a great princess of Romania. So I cannot tell you what is special in this sensation. The only thing which I can tell you is that my father every time told us, it's not a privilege, it's a duty for you to be more serious, more built to the destiny of these people. And you have to work for the honor of the family and for the greatness of your people. Reacționau oamenii în vremea lui Țepeș când venea o eclipsă. Oamenii cu carte știau foarte bine ce este o eclipsă, fiindcă teoria eclipselor e cunoscută din antichitate. The learned people knew very well what an eclipse was all about because the eclipses were known from the time of the antiquity. Pentru popor și astăzi este un motiv de spaimă pentru că văd astru principal întunecându-se, fapt pe care secole de rânduri l-au considerat ca fiind rezultatul distrugerii lui de către niște spirite rele. For the simple folks, then and now, the feeling is that is one of fright, because they see their main astral body, from which they derive their crops and health and everything else, blackened all of a sudden. And so, obviously, in their mind, after hundreds of years of brightness, some evil spirits suddenly came to blacken out their source of life. Is that what a Vlorak is? Deci ăsta e vârcolacul, nu? Da, într-un fel vârcolace, da. Yeah, this is Și the name. atunci sunt două mecanisme care erau invocate. Unul spontan, în care vârcolacii, din proprie inițiativă,
creează această catastrofă cosmică și al doilea, că era provocat de niște vrăjitori foarte puternici care îi manevrau. Yes, the Virgolax could act in two ways. Spontaneously, they would attack the sun, for instance, and eat it up. Or they were driven to eat the sun by some wizards, shamans, who would urge them to do so. Toată lumea își amintește cum a reușit Columb să scape de a fi omorât grație unei eclipse. Everybody remembers how Christopher Columbus managed to escape a lynching from his own crew because he knew that an eclipse is coming, and so he invoked that particular event on that particular day, and therefore he got everything under control again. The difference between the learned and the not learned. Right. He Se would poate, not dar nu know. știu. He would not Nu know. cunosc chestia. E posibil, dar nu cunosc. It's possible, but he doesn't know. Didn't Vlad Dracul coin on one side the dragon and on the other side comets on the coins that he distributed to the people? Moneda emisă de Vlad Dracu, după ce a fost făcut membru în Ordinul Dragonului. Deci avea dragonul cu crucea pe o parte și pe partea cealaltă avea... What was on the other side? The dragon and the comets. O By cometă, Halley's Comet. cometa Halley. Da, dar nu știu, nu pot să vă spun exact dacă a fost în vremea lui Vlad Dracu, dacă a fost în vremea lui Vlad He Țepe, wouldn't know if dacă a that fost înainte și eclipse, s-a păstrat în if that memorie, eclipse was during, before or after Vlad nu Dracu. știu eu. He wouldn't know that. Okay. Puliene, care sunt percepția istorică, percepția mitologică și percepția irlandeză, dacă vreți, Da. a folclorului irlandez, este, în mintea lor, este componenta sexuală a lui Dracula. Și sper să nu vă ofensați Nu, că zici dar așa. asta este o interpretare prin extrapolarea modelelor de vampirism și nu are nicio legătură cu istoricul lui Vlad Țepeș. De altfel, este unul dintre rarii domnitori despre ale cărei aventuri feminine nu se știe nimic. Right, but what we are talking about here is an extrapolation. It's a shift from vampirism into sexuality. Vlad Țepeș, as a matter of fact, he is one of the very few princes of Romania about whose feminine encounters we know nothing. We know a lot about all the others. We don't know anything Nu about this. scandal, And some people said that the impaling El was se referă due to la sexual actul frustration. trasului în țeapă, ca imagine sexuală. asta e analogie, nu este și adevăr. Well, yes, well. He couldn't answer that question. Yeah, he said it's analogic, but it's not true. It's not true. Okay. In the time În rândul populației feminine de secol XV, contemporană cu el, aceleași reziduri sau, dacă vreți, analogii sexuale pe care romanul lui Bram Stoker l-a creat tot cu înțelesuri sexuale ale vampirului de data asta, în rândul femeilor de secol XIX, când a fost publicat acest roman, tragerea în țeapă, după părerea mea, Nu. Nu cred, pentru că mentalitatea epocii acelea era cu totul diferită de the mentalitatea mentality victoriană of the 15th și century was post-victoriană. wildly different from that of the 19th century. Okay. So no bearing. No better. Noi, în istoriografia românească, el a persistat prin efectul direct al guvernărilor sale, atât în plan politic, economic, social și militar, care Din- au făcut din el unul din domnitorii mari ai țării.
Pe de altă parte, a rămas și pentru că confruntarea lui principală a fost cu Mahomet al II-lea, imediat după căderea Constantinopolului, ceea ce este foarte important. Deci a avut o confruntare cu o personalitate de talie mondială. Și al treilea lucru a fost și propaganda intensă care a fost dusă pe mai multe fronturi, unii pentru și unii contra lui. As far as the Romanian history is concerned, Vlad resisted. Vlad survived these centuries due to his political, military, economic and social accomplishments. Second, because he was a rival of no less than the conqueror of Constantinople, and that was no little thing to battle this gigantic personality of the 15th century. And finally, for the reforms, for the strengthening of the situation in his country in the 15th century, that made people remember and even create legends about his righteousness, about his efficiency into implementing moral laws. Iar în gândirea populară, el s-a menținut ca un model totul special al luptei împotriva corupției. Then says the professor, Vlad Țepeș survived in the popular memory, not the records, in the popular as a very special and successful performer of the battle against corruption. Și atunci au construit o serie întreagă de poveștiri apocrife care să ilustreze rolul ăsta al lui. So these many legends appeared in relation with the efficiency of Vlad's moral reform, the introduction of honesty, the introduction of civic responsibility, and so on. Chiar și astăzi, Even today, poporul mai zice din când în când ce bine ar fi să fie un Vlad Țepeș. even today, in face of this corruption that sometimes surfaces, the simple people would say, well, we would need another Vlad the Impaler right now. That's true. Here we are in a very important historical place. It's one of the most important capital of Wallachia. Was till Vlad Țepeș, the only capital of Wallachia. Vlad Țepeș promoted Bucharest as the second capital, and during the time the Turks imposed Bucharest because it was nearer to the Turkish garnison of Giurgiu. What you see here are the ruin of the palace of the princes. These are not the original ruins, there are many successive palaces which were built here for the princes during the time when Târgoviște was the capital of Wallachia. Okay. Can you derive special power from being here? Sorry? Can you, And about this tower, it is not sure that it was built during the time of Vlad Țepeș or immediately after his death. It is possible that the building was started by Vlad Țepeș. And you see, it is an imitation of the Galata Tower from the Pera in Constantinople. Ea întreba dacă locul ăsta inspiră. Eu cred că ceea ce produce doar o senzație de a trăi în niște locuri istorici unde s-au jucat enorm de multe evenimente, unde s-au luat o mulțime de decizii, dar senzații acestea speciale seamănă a New Age și nu pot fi luate în considerare în mod serios. No, he doesn't think that New Age kind of sensations are produced by this place, but what this place produces is a reliving of the historical past. This place is dense with historical decisions taken by princes regarding the fate of this people, of this country. This one, yes,
revives memories, revives indeed emotions. Does he feel proud then, at least walking by the statue of his grandfather? Vă simțiți câteodată mândru trecând prin fața statuii lui Mircea cel Bătrân sau lui Vlad Țepeș? Normal. Dar ce aș vrea să spun e că mă simt emoționat când stau aici, pentru că știu că mulți strămoși ai mei s-au plimbat aici, au gândit aici, au avut emoții aici și când mă uit peste drum la dealurile care se găsesc în spate, știu că unii dintre bălăceni au avut proprietăți acolo, așa că mă simt ca, într-un fel, la mine acasă. The professor says that, yes, normally, when I pass by a statue of Mircea the Old or Vlad Țepeș, he feels pride. But remembering that in this particular ruins, in this particular site, many of his ancestors walked and took decisions and lived. Looking over those hills, his family, Bălăceanu, had properties on those hills. And sitting here with the shadow of his ancestors, he feels at home. O mare parte din străini cunosc pe Vlad Țepeș mai degrabă din o mitologie care a fost creată chiar de către poporul român. Și în plus, într-o serie întreagă de fantezii care au apărut ca urmare a romanului gotic irlandez pe care toată lumea îl știe. Unfortunately, the foreign visitor would know about Vlad Țepeș via the mythology created by the Romanian people themselves, alongside the information derived from the Gothic novel of the Irishman Bram Stoker. Adevărata personalitate a lui Vlad Țepeș este extrem de interesantă, pentru că, după părerea mea și a foarte multor istorici, este unul din cei mai importanti principi ai țării românești. The genuine, the true personality of Vlad the Impaler is extremely interesting because, according to my opinion and also to the opinion of other historians, he is one of the most important princes of the Romanian provinces. El a avut o formație culturală dublă. Pe de o parte, s-a format în Germania, pe lângă tata lui, în special la Nürnberg. Pe de altă parte, s-a format și la Constantinopol, în timpul cât era o static acolo. Așa că a fost și poate fi considerat unul dintre cei mai cultivați domnitori ai noștri. Actually, he had a double education. One alongside the lines set by his father, a member of the Order of the Dragon, naturally, in especially German education, Nuremberg. And the second was his education at the court of the Sultan, where he was a hostage for so long. So he is definitely one of the most cultured personalities in the medieval history of Romania. A avut o foarte mare subtilitate politică, întâi rezolvând în interiorul țării o serie întreagă de dispute de clanuri boierești. He had a great ability, political ability, by solving domestic problems first, like the various disputes among the political factions struggling for power within the country. În al doilea rând, în politica externă, a reglementat foarte riguros relațiile cu Transilvania și în special cu sașii din Transilvania în planul economic în primul rând. And then also he was setting the right course of policy, our foreign policy, especially with Transylvania beyond the mountains, and especially with the Saxon merchants, the German merchants of Transylvania, from an economical point of view, mainly.
De asemenea, a jucat un rol și în politica Moldovei prin sprijinirea venirii pe tron a lui Ștefan cel Mare, cel mai important domnitor al Moldovei. Also, speaking about the foreign policy, he contributed to the enthroning of Stephen the Great, his cousin, on the throne of Moldavia himself. A avut de asemenea relații extrem de interesante cu Matei Corvin. He regele had Ungariei. very interesting relationship with Matthias Corvinus, the king of Hungary. La început au fost aliați At the beginning, they were allies. în contextul unei campanii organizate In the- ca o cruciadă împotriva turcilor. In the context of a crusade against the Ottoman Empire, against the Turks. Ulterior, Later, complicații de politică europeană au făcut ca Matei Corvin să treacă peste cuvântul dat, să retragă sprijinul lui Vlad Țepeș și chiar să-l țină ostatec într-un fel de prizonierat auriu lângă curtea maghiară. later, the intricacies of European policy made Matthias Corvinus break his word, and he turned Vlad the Impaler into a hostage, kind of a golden prisoner, and kept him by his court for a number of years. Is Rivalități. that part of how he got started his bad reputation? I will tell you immediately the bad reputation. Reputația proastă a lui Vlad Țepeș se datorește propagandei prin mediile de informare ale epocii, The bad reputation you are talking about is mainly due to the promotional propaganda means of that epoch, făcută în primul rând de sași, made mainly by the Saxon merchants of Transylvania, the German merchants of Transylvania, care și-au văzut anulate privilegiile nelegale de care se bucurau în comerțul cu Why? România, Because cu țara these românească. merchants saw their profits almost vanishing, not that they deserved those profits, by the way, and so they wanted him replaced. În al doilea rând, Can you say that all together in a couple of sentences? It was propaganda created by so and so for a certain reason, and we'll have it all together in Short sentence. one short. Yes. aha, bun, de la capăt, nu? Nu, dorește să condensați Bun. imaginea proastă de care vorbeați. Da, Cum- da. Imaginea proastă a lui Vlad Țepeș se datorește propagandei germane săsești, determinată de faptul că au fost privați de niște privilegii ilegale comerciale de care dispuneau și în al doilea rând de grupările de boieri adversare lui Vlad Țepeș și de descendenții lui Dan, așa zisii dănești, care îl combăteau pentru tron. The bad reputation enjoyed by Vlad the Impaler was mainly due to the German merchants of Transylvania who saw their privileges banished, also by the various factions of nobility within Wallachia, led by the rival family called the Danești. Okay. And then, Professor, yes, okay. Oh, the hills are not, you cannot see the hills from here. Oh, while we'll walk over this way just a little bit, and then be okay. What I have to do? Yeah. To go there? Yeah, yes. You see another hills. Behind the river, these hills, and the place of the property of my ancestors.
Fair.